Pe acut se scoate. Sinupret Acut, recomandat de medic. Prin combinația unică de plante, eliberează căile respiratorii și înlătură durerea de cap. Sinupret Acut. Nou! Cio la cuptor. Crocante și gustoase. Coapte, nu prăjite. Gustă și tu noile Cio la cuptor, cu 70% mai puține grăsimi. Am dureri abdominale și o senzație de prea plin. Dacă mai mănânc și haotic... Sunt balonată și am gaze. Și când mănânc ce-mi place... Ori sunt constipat, ori am diaree. Ce să fac? Pentru toate aceste neplăceri avem Stomacon. Stomacon îmi calmează rapid toate simptomele dureroase. Convinge-te singur! Redobândește-ți confortul gastrointestinal cu Stomacon, de la Naturpharma. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic minimum 2 litri de apă. Acest program poate fi vizionat de minorii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul programului: film polițist. Programul poate conține violență fizică sau psihică minimă ca durată și intensitate, violență de limbaj minimă ca durată, nuditate fără conotații sexuale.